Pentru că avem și muzică în această seară. Doina Șerbul ne cântă. I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fall, the thief, the minor fall, and the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 Your faith was strong, but you need a proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and her moonlight overthrew ya. She tied you to her kitchen chair, she broke your throne and she caught your hair, and from your lips she drew the Luna septembrie este luna carității. Veniți pe 25 septembrie la Teatrul Verde între orele 11 și 8 seara în cadrul celei de-a treia ediție a Festivalului de Artă și Creativitate Steaua de Cristal, ca să doriți zâmbete copiilor. În recital, Cătălin Crișan, Gheorghe Țopa, Ian Raiburg, Victoria Lungu, Aurel Moldoveanu, Formația Lume, Guza, Pușon și Ionel Listrati. Iar partener media general este compania Teleradio Moldova. Nu veți regreta, credeți-mă pe cuvânt. Iar acum să discutăm și cu Doina, pentru că a venit cu multe premii câștigate în această vară la diverse festivaluri muzicale. Doina, bună seara! Bună seara! Mulțumim pentru prestație, foarte frumos! Mulțumesc! Și am înțeles de ce ai luat atâtea premii. Hai să ne povestești despre ele. Iată, deja ne-a umplut masa și diplomele. Am înțeles că chiar ai avut o vară plină. Da, desigur. Care este festivalul care ți-a plăcut ție cel mai mult? Ambele festivale mi-au plăcut cel mai mult pentru că din fiecare am primit experiență deosebită. Și ai fost în Maicop. Da. Așa se numește capitala Republicii Adigheia. Da. Cum ți s-au părut oamenii de acolo? Sunt foarte primitori, mi-a plăcut foarte mult. Ce pot să spun? Oameni ca oameni.
Dar cum te-au primit ca interpretă, ca artistă? Ți-au zis din start că ești talentată și meriți Atunci când am interpretat, când erai pe scena când mare? eram pe scena mare, au zis că, uite, ai ieșit o lebădă albă. Erai cumva îmbrăcată și într-o rochie albă? Da, eram îmbrăcată în rochie albă Și cum erau concurenții? La fel de puternici și cum ți s-au părut? Eu cred că erau foarte puternici, au fost 50 de concurenți, dar eram din diferite categorii de vârstă, adică și cei mici și cei mari. Atunci când mergi la un festival muzical, Doina, cum vrei tu să impresionezi membrii juriului? Cum selectezi acele melodii care să-ți arate valoarea vocii? În primul rând, eu cred că o piesă lentă este cea mai potrivită, deoarece îți arată calitățile vocale. De asemenea, după diapazon, deci și împreună cu profesoara alegem împreună. A fost un interval mare de timp între primul festival și cel de la Piatra Neamț? Da, 2 luni. Deci ai avut timp să te pregătești pentru al doilea, Da. așa să ai un moment de respiro. Acolo, la Piatra Neamț, ce ai interpretat? Ce melodii? Am interpretat piesa Une vie d'amour, deci Vecina Iuboș. E foarte cunoscută, dar românii, eu cred că nu prea o cunosc, mai mult rușii. Da, Și au apreciat-o atunci când ai cântat-o? da, desigur. Și ai luat și premiul întâi. Da. Ia, vrei să ne-l arăți care este cel de la Piatra Neamț? Iată acesta. Așa, să vadă toți cei de acasă că Doina Șerbul este o interpretă care mâine o să ia premiul 1 la Eurovision. Îți dorești, de fapt, un concurs de acest gen? Îmi doresc, dar este o mare responsabilitate. Eu cred că pentru a reprezenta țara este ceva foarte și wow, dar e și o responsabilitate. Asta cumva îți spune și profesoara ta de canto, Nelly Ciobanu? Da. Că este responsabilitate mare? De câte ori faceți lecțiile de canto pe săptămână, de exemplu? Deci depinde, pentru că este foarte ocupată, dar mă bucur că mereu găsește timp pentru mine. Când o telefonez, îi spun, uite, doamna Nelly, am un concurs și dumneaei spune, haide să ne pregătim și este foarte responsabilă. Știe că e concurs, e ceva foarte important pentru ea și pentru mine de asemenea. În urma acestor concursuri muzicale, le numești și tu, te-ai ales nu doar cu diplome și premii drăguțe, dar și cu cadouri semnificative. Da. Care este cel mai important pentru tine? M-au invitat la Malta, în Malta, la festivalul Eurostars Așa. din 2017 în aprilie și mi-au făcut reducere și mă duc acolo. Iată o responsabilitate. O să ne reprezinți țara noastră? Da, vă reprezentăm. Foarte frumos. Da. Ești cumva în pregătiri deja? Sau mai ai timp? Încă nu mai am timp, dar vreau de mai înainte să mă pregătesc pentru că să fie foarte bine prestat. Și un alt premiu este că piesa ta va fi difuzată la Radio Iași. Da, piesă proprie. O ai? Asta am vrut să întreb. Nu am piesă Ce proprie. aștepți, Donița? Hai, fă! Păi, un alt premiu a fost să-mi fac piesa în București, să fac o piesă personalizată, dar încă mai aștept. Noi ținem pumnii pentru tine și hai să nu întârzi prea mult cu piesa, să o faci. Între timp te invităm la festivalul de pe 25 septembrie, pentru că ești îndrăgostită de muzică, să mai privești și pe alții cum cântă pe scenă. Mulțumesc frumos! Și să ai succes în tot ceea ce faci. Mulțumesc frumos! Dar până mergi tu în aprilie la Malta, eu sunt sigură că ne mai revedem pe aici să vorbim despre muzică și despre treburi femeiești, da? Te pup și numai bine! Dragi